mesaj, un mesaj important, că am văzut că tot îl pupați în cur pe Shelly. Un mesaj important pentru cei care îl pupați în cur pe Shelly. Acelor persoane care îl pupați în cur pe Shelly, rârâitul acela jegos, credeți-mă pe mine pe cuvânt, că nu v-ar da atenție nici dacă v-ar vedea pe stradă. Nu mai stați să pupați în cur fel și fel de vedete, că nu vă face statuie nimeni. Tu o să mor de foame în continuare și credeți-mă pe mine pe cuvânt. Eu am comunicat cu fiecare dintre noi. Am comunicat, adică am un server de Discord care comunic cu toată lumea. Nu-l mai pupați în cur pe scârba de Shelly, care Shelly m-ar da jos după platforma YouTube. De ce m-ar da jos Shelly după platforma YouTube? Ca el, e frică să nu cumva îi furi o audiența. Că eu cresc enorm de mult pe YouTube, pe toate conturile și bineînțeles ăla îmi face mie hate că ar vrea să mă scoată de pe platforma YouTube. Nu are fraierul ăla, dacă i-ar pica contul sau i-ar fi șters cineva contul, ăla n-ar fi nimic pe pământul ăsta. Ar fi o apă și un pământ. Ar fi o apă și un pământ. Dar credeți-mă pe mine pe cuvânt. Eu comunic cu toată lumea, vorbesc cu toată lumea. Ai încredere în mine că nu sunt o persoană rea. Eu tot ce fac pe internet fac la Caterinca. În viața de zi cu zi comunic cu toată lumea. Eu totul fac la Caterinca. Nu aveți de ce să-l pupați în cur pe Shelly, că ăla nu vă dă nici atenție, nu vă dă. Ăla efectiv în toate videoclipurile își face promovare pentru ca el să supraviețuiască suprem față de voi. Iar eu am un server de Discord în descriere, comunic cu toată lumea, nu mă dau important sau vedetă sau nu știu ce. Sunt o persoană publică, dar comunic cu toată lumea. Nu mai veniți să-l pupați în cur pe Shelly, că ăla face bani după spinarea voastră, îi dați atenție și el vă pupă, vă dă efectiv muie pe videoclipuri și nu știu ce. Iar eu comunic cu toată lumea, am comunicat cu toată lumea pe Discord și nu mă dau o persoană vedetă, importantă sau nu știu cum o considerați voi. Eu de fiecare dată am oprit live-ul, am intrat pe Discord și comunic cu toată lumea comunic, cu toată lumea. Dar cei care îmi face mie hate, le fut click dreapta delete, că n-am ce să fac. Așa că mesajul meu către Shelly e să-mi sugă pula și să-mi bag pula în el de râit prost. Pentru că nu mă vrea pe platforma YouTube și îi trag la muie, că el n-are ce să-mi facă mie. Mânca mi-ar pula de terminat. Shelly, să-mi sugi pula. Shelly, să-mi sugi pula. Nu mă cunoște. Nu? Păi, da, ce faci, mă? Zi-mă. Mă știe? Nu.